Salutare tuturor și bine v-am găsit la un nou episod din Minecraft. Apare puțin cam târziu pentru că tu de ce vrei să spui bună ziua, bună seara, ce dracu ce. Taci. Apare puțin mai cam târziu pentru că am încercat ieri să filmăm și eram prea răgușit și prea răcit ca să pot filma. Așa că filmăm astăzi. Așa episodul ăsta trebuie să apară luni seara, cred. În fine. Jucăm eu odată câte o dată, eu voi câștiga, Cristi va pierde ca de obicei. Nici o surpriză. Și secunde rămase. Păi corect, nu o să pierd, o să câștig, pentru că sunt 0. O secundă rămasă 0. Dacă nu s-ar bloca acest joc în puțin. Da, chiar dacă se blochează jocul și împotriva mea totul, eu îmi iau armură de fier, pentru că sunt prea zor pentru jocul ăsta. Ah, e unul deja în fața mea. Ce? Parcă aici mai fost, nu? Și am căzut în... Da, Da, hai să mergem pe aici. Da, cred că o să mor, Cristi. Nu poate trece de chestia aia? Da, acolo. Cum? Nu știu. Băi, ratatule. Băi, vrei să mor? Cum trec de chestia aia? Nu mai face abdululul, că mă sperii. Ce e asta chestia? A, cineva a fost aici. De ce nu mai ai chestii că erau chestia aia? Tu ești chiar paletă la jocul ăsta? Stai că vin ăștia. Dați-vă din calea mea. Bă, da, pe aici orice. O lume... În care vom găsi? Bă, cineva... Băi, că se tu și hart... Gata, bă, dar ești fuego! De ce n-am nimic ca chestii? Deci mie, pe unde ar putea exista chestii precum cufere? Peste tot. Nu știi tu să faci ceea ce la lava. Uitat cu cine vorbești, mă, băiețel. Băiețel slab la Minecraft. Tu ai uitat cu cine vorbești? Vorbești cu... Da. Nu, n-am murit, încă nu mor. Te calmezi, dracu, că nu mor încă. Vezi? Vezi că n-am murit? Futu! Nu mai joc o dată pentru că... Cristi, nu! Cristi! Fără să faci ca o japiță moartă! Ce ți-am de gaga? Nu, e lag pe server și... E lag pe server! Cristi! Vezi că ești mândat de cerneală pe aici, iar te-am zgălit doamna profesorul care stai în bancă? În fine, era lag pe server și din cauza asta Cristi n-a reușit să se arca lumea. Înțelegi? Era prea mare lagul și de asta. Adică eu seream ca de obicei, că sunt zeu la astea, la sărituri și la... A mergea perfect, full serverul. Nu, era prea mare lagul, n-ai văzut că... Dacă, uite, dacă scrii T, îți apare lagul, 630 lagul, vezi? Dar că m-am jucat eu mult. Te-ai jucat tu mult și mi-a făcut multe puncte. Uite, merge puțin greu. Da, tu că le consum pe toate, că mori. Dar cine le consumă, mă? Tu consum. Eu câștigam Minecraft, tu n-ai câștigat. Bine, ai câștigat jucător. O dată sau două. Câștiga și Minecraft normal. Dar vezi că stai că la cam 10 km de microfon și nu prea te auzi, băi, japiță puțin. În fine, voi mai jucăm cu o dată și pe urmă va juca și Cristi toată, din păcate. Sper să nu bubuie microfonul cu țipetele sale satanice și chestii. În fine, Cristi, ca să câștigi Minecraft, un singur lucru, de fapt, două lucruri ai de făcut. Te învăț, lasă-mă că te învăț. Cristi, calmează asta. Așa, prima oară, trebuie să te învăț ca să câștigi Minecraft, ca să înveți tu cum să câștigi Minecraft. Primul lucru. Fără să faci ca și mai fi postat. Știu că n-ai mai fost decât de ceva timp, dar calmează să cu puțin. Cristi, poți stai 5 secunde calm? Serios, poți stai? Serios, Cristi. Acum, primul lucru, pentru a... Pentru că știam că la primul lucru, faci fântâna umană. Intri în apă, trebuie să fii aliniat cu apusul soarelui și să simți că mușchii... Cristi, potolește-te, serios potolește. Să simți că apusul e alinia cu tine. Încet, mai întâi testezi apa să vedea că e rece sau caldă. E rece apa. Mi-a dat seama că e rece apa. Acum, după ce ai văzut microfonul la loc, asta făcea parte din planul, că și mi-a fi căzut gândeșeală microfonul. După ce ai văzut microfonul la loc, intri în apă și spui fântâna umană. Vezi, ăsta a făcut la fel ca mine, vrea și el să câștige. Doar că eu acum voi juca mai bine. Acum, pasul al doilea în care îl faci ca să câștigi în Minecraft. Și mie îmi place, sunt am zeu. Am ajuns, am pus și o alianță, am ajuns și în finală. Da, nu-mi pasă, Cristi, așa dacă gura ta lucrurile. Acum să revenim la joc. Vom lua un cufăr, Cristi, te învăț cum să câștigi. Băi, te rog cu coane, dacă pui coane, iar te mormătă. Vă văd un videoclip și te alerg până te prind. Acum te rog, uite și te învăț, nu mai te prostii, Cristi. Văd în umbră, idiotul. Acum, ca să câștigi Minecraft, trebuie să iei un cufăr, înțelegi? Da, trebuie să iei un cufăr bun, uite la mine și învață.
Mărul de aur, cu mărul de aur și prânzea cel voinic, știa Minecraft. Și așa că voi știa și eu, înțelegi? Acum, zi pe unde ar putea să fie chestia asta. Zi mă, fără să spui, În autobuze. uite, a? În autobuzul magic ăsta e? Unde dracu e ușa la autobuzul ăsta blestemat? Pe scară, mai bine. A. Hai, mai bine să intrăm în pădure. Intrăm? Sau hai să căutăm autobuz, dacă tu ai ceva cu autobuzele, pentru că ai fost speriat de mic în el. Oh. Hai să omorâm ceva. Eu omorâm pe ăștia. Ratații vieții! Unde fugi? Unde fugi? Nu poți scăpa de... Sau poți scăpa de mine că fugi ca un ratat? De ce ai făcut zoom-ul acela de șopârlă moartă? Cristi, calmează puțin. Că nu poți să-i prind pe ratații ăștia, zici că sunt iepuri, așa de repede fug. Tu ești iepuri. Mama, dar uite, are și o săgeată în picior, este swag cu săgeată în picior. Uite, ai unde-o? Mă bate cu undița. Cât de zeu să fii să te bată cu undița cineva? Stai că eu nu pot sări pe... Da. Nu, că l-a alert pe toată harta. Nu pasă chestii. Eu l-a alert până îl prind și-l omor. Deci eu nu... Am văzut și eu cu forul ăla, dar nu. L-a alert până îl prind și-l omor. Uite că... Trebuie să verific. Nu. Nu se poate așa ceva. Nu se poate. Uite cât să fugă un ratat, mă, acum mă păcălește. S-a dus în dreapta. Dar tot. Deci mie nu-mi pasă, serios. Acum mi-a făcut un nou scop în jocul ăsta. Îl alerg pe la până îl prind și-l omor. Nu mai mă interesează de cufere și chestii. Până îl prind pe ratatul și-l omor. Dacă aș putea să sar și eu mai repede decât o vacă. Unde a dispărut Cristi? Da. S-a ascuns ratatul, nu? Uite. Bun. Bun, că îl prind și-l omor. El crede că fuge de mine. Crede că fuge de sar. Mine. Nu sar, că îmi desprează pentru că asta. Mor dracu și toată? Așa. Învață și tu Minecraft! Învață Minecraft, tatăl! Cristi, am omorât unul foarte bun. Eu ăla câștigă, dacă nu-l omoram eu, urma să câștige Minecraft. Știi, nu? O! Nu, avea armură de aur. Nici m-am uitat la sabie. Când am văzut acea armură bună. De fapt, am armură bună ca el. De fapt, am mai rămas decât 8. Asta este un lucru bun. Mai ales că sunt eu zeuze. Pentru că nu ești după joc. Pentru că l-am speriat eu. Ce, da, și după joc, a văzut că sunt prea bun. Azi, ai, gata, ba, pula asta cu sabia de lemn. Gata, trebuie să ies, că e prea bun asta. Și de asta ieși din joc, Cristi, înțelegi? Da. Ba, da, e frică de mine și asta. A, e harta asta, că știam că e harta asta, ieșea mai repede pe autostradă, Cristi. Îmi place harta asta. Oh, a murit ceva aceea. Mersi că ai murit, boss. Ce-a sus acolo în vârf? Mă urmărești ceva? Da. Ia verifică dacă mamaia pe aici, că ea face asta. A, uite, am găsit o chestie asta. Uite pe spate. Stai mă dracu aceea cât te bat. Da, nu era? Nu. Uite mă sub pac, acolo s-ar putea să fie, așa, nu știu cum așa face de obicei. Se trece sub pac și ne sperie noapte. Acolo e? Ai văzut-o? Nu! A, bine. Așa mai rău! A, cadavrul ăla, lasă că preotul a pus, lasă cadavrul, lasă-mă. A, mă, Cristi, adu-și toate pisicile. Gata, lasă pisica aia. Serios, lasă. O, dacă aș mai găsi și eu adversari, nu, sunt prea zeu la jocul ăsta. Așa că adversarii dau kit în loc să se bată cu mine. Pentru că sunt prea... Calmează-te. De câte ori să spun să te calmezi ca să nu nebunești aici? E vreun cufăr pe aici? Știi ceva? Ai văzut vreodată vreun cufăr pe aici? A, uite da. Unul. Încă un lingou de ăsta și am făcut sabie. Ce ți-ai pus? Mi-am pus. De ce faci? Am făcut eu zgomote de astea ciudate ca să faci tu? A, da, stai. Unde-i, mă? Ești în... A, uite încă un cufăr. Încerc să revin după șocul emoțional care l-a suferit atunci când te-am văzut pe tine, făcând acele zgomote de pițigoi mort și împăiat de 10 ori. Ok? Înțelegi ce vreau să fac? A murit unul acolo, un fulger acolo. Hai să vedem ce e aici. În acest hambar. Cristi, chiar și cu sabia de piatră. N-are cum să se pune cu zeitatea. Eu am bătut sabia de piatră cu dinții. Adică mușcam din ele și se spărgeau. Plus că sabia de piatră sunt chiar foarte nerealiste. Adică... Nu există sabia de piatră în realitate, Cristi. Ba da! Ba nu. Ba da, că te eu! Da, așa. A, uite, fac cu sabia de aur. E mai bun decât... Ba nu! Cum să nu fie, mă? Plus 4... A, același lucru. N-am ce vă zic eu. Și oricum,
să termin mai repede cât aia de veni. Ah, dar de două ori și gata să termin? Da. Și te vreun cufăr pe zona asta? Pa da! Dar nu țipa, că stacia, nu, nu sunt la 10 km. Uite! Unde? Nu! Pe unde stai? Acolo. Aici? Da. Ah, uite, bravo. Dacă aș putea găsi și eu încă un fier. Uite încă unul, ai văzut? Cât de zeu sunt? Uite că unul! Vine unul. A, nu. Cât de zeu să fie cineva, cât de zeu să fie cineva, cât de zeu să fie cineva. Ai prins ritmul, Cristi, când dă și tu. Hai, mă. Cine este zeu? Eu. Acum în doi pepe. Pepene. Doi pepene, Cristi, nu doi pepene. Dacă tu faci româna cu un animal care nu știe să predea, adică animal, chiar animal, faci și româna cu un câine sau ceva, care dă mâncare două pâini și vă învață pe voi română. Nu, asta am făcut intenționat. Nu te gândi că am fost prea slab să cad pe geam. Ce nu, ai fost slab. Ce că ai fost slab? Ești paletă, Cristi, de câte ori să spun? Ai fost geam. Uite cum se câștigă, ah, da. Oh, avioane! Sunt germanii, Cristi, ne bombardează deja? Din nou al doilea război mondial, cum a murit bunicul. Aici, bomba! Bunicul meu credea că acele bombe sunt alea care trebuie să le prindă, ca la jocurile alea când prinzi bombe. Și s-a pus sub o bombă și a zis, dacă o prinde, primește level up sau ceva. Și a, n-a primit level up, nu știu, l-a storcit sau ceva de genul, nu știu. Tu știi că dacă... Nu? Așa. În fin, nu, habar n-am ce vreau să spun, dar în fin. Nici eu da, știam. Ce e acolo sus? Un cufăr? Nu, este un cufăr, dar nu este un cufăr. Foarte... O propoziție este foarte cufăr, complexă din... Dar nu este un cufăr care nu e dublu. Da, așa, da. Măcar să ajung 60 de secunde până sus. Am ajuns, pentru că sunt zeul lache. Oh. Acum să găsesc și eu sabie. Foarte perfect jocul ăsta. De să mănânc. Si. Vom merge în finală, Cristi? Da. Am făcut fântâna umană bifat. Am luat o sabie de... piatră de fier bifat. Încerc să mă acomodez cu Cristi care nebunește bifat. 30 de secunde rămase bifat. Nimic nu mă poate face să pierd acest joc. Doar dacă cad ca un idiot după aceste chestii. Gaz! Gaz! Nu, că am shift apăsat. Dar chiar mi-e frică, nu știu de ce am shift apăsat. Parcă mi-e frică să mă duc până în margine. Da, ce frică mi-era. În fine, 30 de secunde rămase. Voi câștiga. Cristi, uite în ochii mei. Voi câștiga Hunger Games. De ce? Eu îi spun, voi câștiga Minecraft, Hunger Games. Și el face o față de genul. Ce este Cristi cu tine? Ai ceva? Ce mai? Ce? A, stai că ei mi-au văzut chestia asta și eu n-am văzut pe lor. Stai mă, rahat în puțin, dacă dai mine... Bă, el dă cu soiata mine. Nu da mine, tati, nu da mine, că-ți violez familia. Ăla dă cu arcul pe mine. Să facem puțin. Stai, am și... O, stai, ăștia sunt slabi cumva. Stai mă, spadasinul vieții. Stai, poți să-i bat? Serios, poate câștig jocul? Cred că voi câștiga jocul, pentru că sunt ze... Ilic. Spada. Nu mor. Ce stracu sabie are? El are sabie de diamant. What the fuck? Avea sabie de fier. De fier? Ha. A avut coduri, Cristi. Asta e singura explicație. Din păcate eu am pierdut pentru că acel jucător are coduri și acum va juca Cristi. Fără să nebunești, poți să joci dracu dată? Fără să nebunești, Cristi, serios, acum chiar mi-e frică. Îmi pare rău dacă veți suferi pierderea auzului permanente sau... Stai mă, nebun. Și dacă veți avea ceva probleme mentale după ce veți vedea cum a jucat Cristi. Însă, din păcate, vă trebuie să dau lui. Dar luați-vă adio de la familie dacă... Duceți-vă, spuneți-le că s-ar putea să nu mai auziți un zgomot în viața voastră. Ascultați cea mai bună melodie din istorie. Pentru că... Nu este aceea, What does the fox say, dar în fine. Ascultați acea melodie ca să vă rămână în minte, pentru că după ce Cristi va juca și microfonul va fi aproape de el, veți rămâne fără auz timp de, nu știu, ceva mai mult timp, precum toată viața. Ia, Doamne ajută. Stai, să-ți fac un curce pe cap. Nu vreau să fac nici curce pe cap, e grav, e foarte grav. E din nou aceeași perioada săptămânii. Cristi, adică mult noroc și vouă, Doamne. Să fac curce. Joacă calul. Să le joci calul, să știi ce. Da.
cum ai jucat tu? Și că am jucat slab, am jucat bine, dar na. Ai putut să câștigi. Ia de câte ori. Ce? De că nu e bună camera. De că așa ar veni. Da. Stai, mă, băi, băi. Acum. Este fă cum am făcut și eu, fă fântână umană. Nu. Serios, fă fântână umană. Nu vreau. Fă mă fântână umană. Cristi, fântână umană este... Nu! Nebun, ies. Termină. Joc calma, serios, Cristi, joc calma. 5 secunde rămase. Să sperăm că Cristian va juca bine, dacă nu va juca atunci în beci, pentru că oricum trebuie să ajungi în beci, pentru că nu nimic. Fără ce zice, bani, deci nu poți să juci. Du-te la cuferul din centru. Dacă poți să joci cu fel în centru, ar fi chiar foarte ideal, eu știu. În loc să joci ca un idiot, să te alegi pe mine. Bat. Bine, hai, joc, dar joc calm. Da. Joacă să câștigi. Poți face asta? Nu. Bine că răspuns sincer. Hai să vedem 5 secunde. Poți să nu vezi și eu? 3, 2, 1. De ce? A? Pentru că vreau și de ce dintr-un pom, dintr-un pom, ți-a dat 3 de astea. M-am arăt. Mame! Am dat pe uniță. Da, m-am urât. Aplauze, vă rog, aplaudați pe voi. Cel mai bun jucător de Minecraft din istoria lumii, din prima, a câștigat. El a câștigat. Deși pare că este mort. Arată-l, Cristi. Arată-l câștigat. Arată-l. El a câștigat. Vedem clar. Domnule Cristi, cum ați reușit să faceți asta? Am ne puteți explica și noi? Am țipat. Ai țipat, ok. Deci țipătul. Ce fel de țipăt a fost? Așa. Hai să încheiem de astăzi. Cristi, serios, trebuie să vin beci. Dacă v-a plăcut, vă rog frumos, să dați like și să vă abonați. Iar până la viitoare. Vă urez tuturor o zi bună.